Trimit în scenă pe avocatul poporului, care tot se implică în apărarea drepturilor tuturor persoanelor cu dizabilități. We invite to the stage the ombudsman, Mihai Potorobai. He gets involved in defending the rights of all people with disabilities, not just the deaf people. Bună seara întregii lumi. Good evening, I welcome everyone here. Bun găsit la dumneavoastră în casa respectivă, care vreau să vă spun de la bun început. M-am mirat, deoarece eu țin minte această clădire, această sală în altă stare. I would like to tell you that I am impressed by the how this building looks like, because I remember it looking a little bit different several years ago. Dar acum, probabil, datorită muncii dumneavoastră și stăluiților dumneavoastră, ați făcut o sală atât de frumoasă în care vă stă bine la toți acolo. But thanks to your hard work, you have renovated this building and it looks very nice now and you all feel well here. Și ar fi fost o nedreptate dacă avocatul poporului, ombudsmanul Republicii, n-ar fi folosit această șansă de a sta de vorbă cu dumneavoastră absolut pe scurt. So, for me, this is a chance to talk to you a little shortly, to all of you. Noi am avut astăzi o întâlnire foarte fructuoasă cu cel care astăzi ne va cânta aici, cu Saint-Marc. Today we had a very nice meeting with Saint-Marc. Unde am discutat problemele la general a persoanelor cu dizabilități. We discussed the general problems faced by people with disabilities. Și în deoseb a persoanelor cu defecțiuni, cu dizabilități mimicogestionale, surdi, de auz. Especially the problems of people, of deaf people. O parte din dumneavoastră, eu văd, au participat anul trecut, în 2015, la conferința care a fost organizată de către Ombudsmanul Republicii, către Avocatul Poporului. Many of you participated last year in an event organized by the Ombudsman. Unde eu am declarat și declar și acum că pentru Avocatul Poporului toți oamenii sunt egali. I declared at that event, I repeated it once again here, that for the Ombudsman, all people are equal. Și avocatul poporului apără interesele, drepturile și libertățile fundamentale a fiecărui om, indiferent de starea lui de sănătate și alte componente care caracterizează personalitatea. And the Ombudsman is defending the rights of all people, regarding of the disabilities that they have. Și am spus-o astăzi și la oaspeți și vă spun și dumneavoastră și repet nouă dată. Cu orice măsură ce ține de drepturile și libertățile omului și a persoanelor cu dizabilități trebuie efectuate nu pentru dumneavoastră, dar cu participarea dumneavoastră. I told our guests today, and I repeat it again here, that all the events that are being organized, they should not be organized just for the disabled people, but with the participation of the disabled people. Și evenimentul care astăzi are loc este o dovadă foarte grăitoare, cum spun moldovenii. And the event taking place today, this is an example, a good example of this. Eu vă felicit cu acest eveniment și închei cu concluzia. Indiferent în ce situație vă aflați dumneavoastră, nu ezitați posibilitatea și șansa când aveți nevoie să vă adresați avocatul poporului. I congratulate you on the occasion of this event.